Tuturor și bine m-a regăsit la un nou videoclip. De data aceasta să-mi pun vocea pentru că în primul episod nu mi-am pus vocea. Iar în acest episod o să ne jucăm Minecraft pentru că why not? Nu. De ce nu multe ori apăs fără să vreau pe ecran? Și dacă vreți să ne jucăm și pe calculator Minecraft, dați un like și haideți să ajungem la suma de 5 like-uri. Dacă ajungem la 5 like-uri, o să facem un episod de pe calculator. Țineți-vă bine. De bine ar fi să știți că inamicul este aproape. Te bat, inamicul, vino coace, nu fugi tu de mine, inamicule. Inamicule! Așa, bun. Scuzați-mă dacă sunt puțin mai începător cu Minecraft-ul, numai că nu sunt foarte familiarizat cu el. Puteți mă și varianta premium, dar vreau să nu mai am autojump. Mă stresează. Mă stresează. Keyboard, nu touch. Autojump, no. Gata. Ia, mai sare? Nu, e bine. Se pare că o să vină și seara. Nu da pe easy, pentru că sunt începător, după cum v-am spus. Eu nu sunt tryharder cu ciorbă la sub braț. Deci, prima oară, facem din lemn. Iau. Facem un târnăcop de piatră. După ce vom face un târnăcop de lemn, de piatră. Nu, prima oară să facem un târnăcop de lemn, sigur. Cum să faci piatră. Nu. O să iau puțin lemn. Și nici nu știu unde să pun asta. Aici, mare. După cum vedeți, deja este seara, așa că ar trebui în mod normal să mă pun undeva, dar vreau să-mi fac neapărat un crafting table. După cum ați văzut, puțin mai începător. Băi, scuze, am spus că vreau în sus, nu în jos. Perfect. Și acum o să mergem aici să facem un târnăcop din piatră. Din lemn. Bun. Scuzați-mă pentru că nu prea vorbesc, doar că n-am de ce. Ok, am nevoie de un târnăcop din piatră. De o socure din piatră. Și de mai ce? Și de uși. Înainte, dacă nu știați, înainte cu 7 ani în urmă, se făcea doar o ușă din 6 blocuri. Se făcea o ușă. Poate vă întrebați de ce uneori eu o să țin și toporul pe 2, pickaxe-ul pe 3 și sabia pe 1. O să facem mai multe episoade până când văd susținere, o să trecem și pe calculator.
Dacă vreți. Ce asta? Am găsit cupru. Ce mișto! Și din cupru ce faci? Granite. Ce e în granite? Cum arată? Arată ca un cupru. Da, chiar filmez la 2%. Oare să spuneți voi în comentarii dacă pot să craftez ceva din cupru. Din cupru. Sau din ce-o fi chestia aia. Mie îmi seamănă ca un cupru. Acum, sigur, o să vină haterii ăștia mai avansați cu Minecraft-ul și o să spună: bă, tâmpitule, vezi că ăla nu-i cupru, ăla e altceva. Știu că o să găsească unul. Nu prea se vede nimic nici pe filmare, cred. O să vreau să merg afară. După ce o să mai extind un pic căsuța. Ia, căsuță. Mult spus. Mini căsuță. Dacă vreți, o să dau și sonorul, chiar acum. O idee. Fraiere. Nu te pui tu cu mine. Hai zi, fraiere. Mai ești mișto? Am putut. Să nu-și un peștiuc. Era să mănec. Nu știu, peștiucule, nu scapi tu de mine. Eu știu cine sunt eu, mă? Știi cine sunt eu? Nu știi. Oricum, fraierul nu poate să intre în apă. Nu vino tu, nu mamă. Miștoule. Au! Hei, tu ai dat? Vino coace. Vino coace. Au, au. Vino coace. Vino coace, mă, miștoule. Intră pearl. Nu. Ok, I'm done. Nu, măi. Eu mă uit dinamici. Uai, am scăpat cu viața. Avem un ender pearl. Care și ce face ender pearl. Dar nu știu dacă e nevoie să spun. Unde deja știu. Spune și că crafting table-ul aici. Nu.
Nu este egal aici. S-ar putea să nu mă aud, dar... Na, ce să faci? Și ideea mea, care a fost o idee bună, nu, băi, cum îi ziceam, mă, furnace? Furnace. Așa, furnace. 1. Vreau un furnace. Și acum... Bun. A venit și soarele între timp. Vreo 10-11 minute, cam așa. 10 minute. Nu, 9 minute. Până se face aici, o să continuăm extinderea casei. Dacă vreți un al doilea episod, dați un mare like. Aș aprecia dacă aș face asta. Oare îți dă și XP când faci asta, gen când spargi blocuri? Dar nu cred. Oh, e ziua! Frumos! Și a terminat și furnace-ul. Cât a fost? 4. Să ne extindem căsuța. Geamuri. Mai avem aici. Mai trebuie lemn. Nu? Nu, nu. Mi-a căzut firul de încărcat. Am găsit coal! Yes! Mai bun, dați un mare like pentru că am găsit niște coal. Știu că nu este coal-ul cel mai rar. Da. Dar măcar este rar pentru mine. Pentru că a durat puțin să-l găsesc. Haide. Deci pe caul, foarte bine. Nu uitați, o să vă reamintesc pentru nu știu câta oară. Dați-vă voi un mare like dacă vă place. Scuzați-mă dacă o să mă mai vedeți în câteva episoade așa, gen că fac beatbox, adică, dar un pic obișnuit cu chestia asta. În curând o să pun numai jump pe aici, nu știu. Și se termină și pickaxe-ul meu în curând. Vreau să fac ceva mai mișto. Deși nu știu cât de mișto să fie. Va să dureze mult. What the fuck?
Pentru și... lame! 3. Au! Ce vrei, mă? Scuipate așa în gât. Bă, alo, Pilu. Pilu poker. Ce prea nebun. Tu vrei smaralde, emeralde? Și vrei 3, a? Tu, zlamele tale de căcări. Au, gata. Am plecat. Dar nu știu o chestie, de ce mi-a dat un treasure plain de ăla din nimic. E venit, mă, la muncă. Șmecherul. E venit, nu știu, șmecherul și... Ok, gata, cred că am destul să-l send. Da, să-l send. Au. Bun. Păi, după ce o să craftez chiar de 20. Păi după ce o să craftez și să lăsăm asta, o să închei episodul, o să-l editez, fiind primul episod pe care îl editez. Deci o să vină 12 și noi cât avem aici? 19. Deci 12. O să vină. Frumos. Să-mi plăcut geamul pe aici. Să am grijă cu ce am în mână. Pentru că... Am revenit, ni s-a făcut și glasul. Mai avem unul. Să luăm fiolul. Nu mai avem nevoie de el. Și o să fac acum. O să punem glasul și o să terminăm pe acest episod. Așa, acum mai avem aici. Deși știam eu că o să ne rupă o să se spargă la ultimul bloculeț. Dar o să ne facem imediat altul. Pentru că noi suntem mișto, căgelați, săraci. Și avem, uite, aici, încă unul. Aici, încă unul. Și o să ne mai trebuiască un târnăcop pe care îl avem aici, pe care o să spargem piatra. Nu, piatra o lăsăm. Design mai... Off. Și am terminat căsuța, mini-căsuța, cum vreți să spuneți. Da, mișto, mie mi se pare mișto. Nu trebuie să puteți voi pe butonul de like dacă v-a plăcut. Eu am fost Alex și o să ne vedem data viitoare. Pa, pa!